Dacă îți dai cu mămușă, te bat. Nu știu. Te bat dacă nu știu. Nu mi-i plăcut. Mișcă, mă. Mișcă. E rău câinele. Dacă mă mușcă pe mine, eu dau cu șutul în ochi. Care e vorba? De care e? Da? Ăla cu altă. Îți dau cu șutul ăsta în ochi. La care e ăsta? E ochii stâng. Dacă e ăsta? Îți dau cu șutul în ochi dacă mă enervezi. Care e șut? Dă-ți-mi șapte. Dar nu e. Șapte mai este. O copil. O, da. Ai îmbătrânit, Da, a? un tip părul afunțat, eh? Băi, dai ce aici. Dă-i cu șutul noi. Ia bate-l, ia bate-l, ia bate-l. Bate-l că m-a supărat, m-a salat de mine. Bă, spui eu, Bă, da, mai dați Băi, că seamă nu ce piseie mișcă cum mă bate. ce să dai? Tu discutați. Dacă se bate pe ea, care e cel mai frumos? Ăla care a bătaie. Care? Dă prima dată. Ăla e cel mai frumos. Hai, dă-i tu, dă-i tu. Îi dai jos ca tine. Hai reatea să nu mai faci. Ia-mă mâna ce mine, mă înțelegi. Dar nici eu n-am vrut să mă... Băi, ce ceva? Eu succes pe tine. Pa. Pa, mă, că de-abia ai venit. Mai stai. Hai, bai, tu vrei să urci. Cați-mi șapte. Ce, mă, tornițul, cred că... Nu-și de rii. Tornițul aici, Băi, aici. dar nu ce fac. Tornici aici, Băi, bate. aici. Băi, Nu. te rog frumos. Pa. Cați-mi șapte, așa. Dar nu vreau să te dau glasul sus, dar Dumnezeul m-a dat chiar mai puțin. Te-ai enervat, eh? Apare aici ceva. Bă, Da, dă-i poate. salut. De să mă scrii tu. Da. După v-ați chiar să vă fac Nu, șapte. Vreau să-mi spui și Dumnezeu, și tu de spate vreau. Mai stai. Nu, Mai stai, nu, mai stai. Mai stai. Hai că vine acum o bere rece. Dar nu înțeleg, n-am nevoie. Mă cap în Torni în buzunarul la mână. Dar să dai mai la ceva. Ce dici? băi, băi, bă, pa. Pa. Da, da, O, ia să virus! dar lasă-mi pui și Dumnezeu, Doamne, în ele, lasă-mi. Eu stăm pe pălău. Ăla-i vin. Ei, dar nu mă interesează. Torni în buzunar. Da, ce scăticule, pa. Pa. Mai Și stai, alea. Mai stai. așa, vorbiți cu vă, pa. Pa. Apoi, lasă-l păcatul meu. Bate la tine. Ce? Ce dă? Ei, Iulia, Ia dă-i-o tu lui. băi, băieți, eu am nici copilul, lasă-l tu faci. Băi, stai de grec, bușă de mă, pa. Că toate te-l pui și Dumnezeu, numai de chiar mă sotem. Du-te-mă în casă. Dar nu am cap. Și ce vrei acum de la mine? Îți am zis la să nu înțeleg. Stai din gură. Păi și de Ce nu vrei să vezi? Să... Pa. Bă, dar pleacă, dar dacă se zici. Dar du-te păcatul meu. Îl Poți stai în drum. de ce m-am pieticat. Mai nu. E greu, pe căldura asta e greu, tare. Ca da capul meu. Că mai veni. Mai nu, te păcatul meu. Pa. Ai văzut că e un interviu frumos, spune așa. Nu știu, eu vreau să păsi. Să iurie. Eu vreau să o iau. Uite, de la ProTV aici. Uite aici, de la ProTV. Aici. Hai, băi. Ia râd. Stai, nu stai. Pa, stai, da. Să de fac mie pa. Eu știu. Astăzi. Altceva. Al doilea lui. Da, și mai lasă-l să vorbească. Spune, tata, ce ai pe suflet? Aici să la sala. Așa. Și prostul ăsta s-a luat de tine. Ce te tot care așa? Da. Da, vreau acum. Noroc.
Oh! Săracați care văd. Sănătate! Să lasă pe mine. Aici s-a la scara. La ieșatul, nu? La prima treaptă sau la a doua? Băi, ce eu. Așa că bată, să faci o prostie. Ce prostii? Nu-i nici să mă muși, e frică. De așa. E mă că-mi bați. Păi, băi, te rog frumos, pa. Nu mă trebuie Dumnezeu. Care e cea bară flecă? Nu cumva, Cât de mă putem mă scurt? îi dă, tot ai spus a Dumnezeului, o să-mi lasă să-mi camandez. Te rog frumos, pa. Era frumos, pa. Ce știi să arăte? Da, una fost tu. Nu știu ce culoare. Dar te lasă, pa. De dracu ce de. Îi lasă-o. Dar da l-am spus și a Dumnezeului roman. Bla. Despre vă, să frate. După praf. Nu să te mai stai din gură. Taci? Te rog frumos. Taci? Eu nu vreau. Pe unde stau? La dezamătă. Nu știu. Băi, băiete, te-a spunit? Pa. Pa! Ce pleci, băbăloc? Ești? Eu nu! Da, nu. Iar ne faci praf, nu? Bă, ce te-a spunit? La bine stau aici. Hai. Hai mă ridic, nu știu ce mă trezesc în cap pe aici. Da, nu știu. Ridicăm, te dăm. Dacă ești handicapat. Ești? Da, ia mă la ia la cap. Stai băiețul. Stai la două. Păi, Ia, gata, hai, te ascult, gata, hai. Ia, taci. stai băiețul. Gata. Ha, eu nu o spune. Păi, ce stai? Facem habă, dăm la mâini, la Râdem, futem, glumim, dar mai și plătim. Da, stai spune. Da, corect. Și te dă și pace. Pa. Da, acum dimineața ce? Da, ia. Acum dimineața. Păi, Hai ce între... Tu vei să facă, de ce? dar nu-ți dai să mergi. Ce nu vei până mâna tine? Îl gândi, mă bă. Da. Da, acum te întreb ceva. Acum eu. Bine. Dar ce vă dimineața? O căcat. Ai bucat? Dar n-am de ce el tot. Hai. Ne văd că ești rupt în trotinetă. De ca așa ce tot. Ăsta bun. Hai. Uite. Ce-am fost direct, ce să... Eu te zic așa. Tu pe gura, auzi. Ba capătul. Baptă la pește. Gura mea. Eu nu mă supăr. Stai, știu. E cașme. Ce udița. Poate în față cu spatele gării. A fost asta. Ai de piscare, asta știi. Eu stau aici. Am venit la prietenul meu. Alte întrebări? Doi. Pa. Asta pinta de ce. Pa. N-am vorbit despre nu vorbit despre Dar n-am găsit ăla. vorbesc în partea aia. Ăsta băiețe. Nu, până la. Dar ești rău. Altceva. Hai, faci baie, nu știu, drag, faci. Stai că ești fac băbăloc. Ești băbălău, ce să fac? Stai să știi. Zice, pa. Pa! Este tot. Oh, de bloc G5, furnale și tot răpt. Și Aia e strada proștului. așa. Am. A ta. Așa du-te. Ce mă faci să spun ăla? Da, tu. Dacă e... Dacă e bleacă. Da, asta. Ai tot eu ce se turna. Mă facă, ce șapa. Ce ales? Dar ce te-au spus? Dai mă șap. Oh, te-ai pierdut. Ce-ai mai dat? Stai de gol. Ce ales?